mulți ani, scumpă! Yay! Vreau să zic la mulți ani și că te iubesc, în primul rând. Și uite, asta este o felicitare pentru tine cu un fluturaș care seamănă cu tine. Crede-mă, are și ochi albaștri. Uite, nu se văd, știu. Dar, totuși, are ochi albaștri și un suflet mare și viitor ca al tău. Și îmi pare rău că n-am ajuns să îți dau felicitarea personală, să mă mânez personal, dar o să ajung. Și, uite, mai am o surpriză pentru tine. Nu ți arăt ce-am scris, că nu e frumos, dar uite, ți arăt eu. Sper că se vede și că știi că te iubești mult și că așa o pupă să-ți dau. Când vin așa îți dau. Promit, promit. Și te iubești, cumpa, la mulți ani, ceau!